Înainte să încep, vedeți că există în Hangouts două PDF-uri, puteți să le descărcați, iar înregistrarea evenimentului mâine o să puteți să-l și primiți, să-l puteți urmări pe Endelet. Deci, să începem. Cei care vor veni nu vor pierde, să zic, sau ce vor pierde acum, vor recupera prin înregistrarea video. Bună ziua și vă mulțumim pentru participarea la un nou webinar. Ia să vedem, spune că sunt auzit foarte încet. Este ok, vă rog să-mi confirmați dacă mă auziți bine. Dacă e o problemă de sunet generală sau doar, să zicem, locală. Salut, Traian, eu te aud foarte bine. Ah, ok, deci Victor. Mulțumim pentru participarea la un nou webinar pe tema compatibilității electromagnetice. Eu sunt Traian Stamate și în decursul următoarelor 45-50 de minute am să vă ajut să demistificăm aceste noțiuni. Hai să mergem mai departe. În prezent, un nou fenomen a apărut în timpul căutării cauzelor defecțiunilor în comunicațiile industriale. S-a observat că problemele în comunicațiile de date devin din ce în ce mai frecvente, în situația în care sistemul în sine nu relevă puncte slabe. Apariția curenților de izolație pe liniile de comunicații de date industriale a determinat abordarea diagnosticului să ia o întorsătură complet nouă. Curând a devenit clar că comunicația industrială în sine era în stare perfectă, dar erau afectate de influențe externe, care sunt denumite în general interferență electromagnetică sau MEI. Deci, hai să vedem ce este MEC și MEI. Interferența electromagnetică este un fenomen în care dispozitivele sunt afectate de câmpuri electrice și magnetice. Toate dispozitivele electrice generează câmpuri magnetice și electrice care pot perturba funcționarea altor dispozitive. Omologul MEI-ului este compatibilitatea electromagnetică sau EMC. EMC-ul unui dispozitiv trebuie să se asigure că nicio influență condusă de câmp sau de linie nu poate perturba dispozitivul. Fiecare componentă electrică are certificările de către laboratoarele de EMC care stau la baza certificării oricărui produs. Acum, indiferent de toate testările, eșecurile sporadice ale sistemelor de bază apar din nou și din nou fără un motiv evident. Furnizorii și operatorii de sisteme de field bus au ajuns să-și dea seama că în majoritatea cazurilor, localizarea vizibilă a defectului, să zicem LED de eroare roșu, nu are nicio legătură cu cauza reală a problemei. Din acest punct de vedere, organizația Profibus Profinet International, printr-un grup de lucru, a analizat cauzele cele mai frecvente defecte în zona electrică și, după cum se vede în grafic, compatibilitatea electromagnetică are o pondere de peste 60%. Da? Această analiză a fost făcută din 2009 până în 2014, dar să știți că tendința este în continuare creștere. După această introducere, haideți să vedem ce tematică vom aborda astăzi. Vom începe cu surse de perturbații. Da? Să încerc să pun așa. În zona de rețele industriale.
Vom continua cu noțiuni de bază, astfel încât vom vedea ce înseamnă PA, PE sau FE. Vom atinge partea de ecranare a cablurilor de comunicații și a cablurilor de alimentare. Vom discuta puțin despre secțiuni, structuri de rețea și ce tipuri de rețea și ce se întâmplă în aceste tipuri de rețea. Vom vedea niște acțiuni recomandate pentru rețelele de Profibus și Profinet. Am ales cele două rețele datorită faptului că sunt foarte bine standardizate aceste lucruri de compatibilitate electromagnetică de către Profibus Profinet International. Dar recomandările din acest standard se poate aplica pentru toate rețelele de Profibus, fie că este Ethernet, EtherCAT sau alte tipuri de rețele industriale. Vom vedea despre niște instrumente de măsură și ce recomandări avem în privința valorilor de referință. Hai să mergem un pic mai departe și să vedem acum. În fiecare sistem de automatizare sunt prezente sursele de perturbare, spre exemplu, datorate sistemelor de sutură, convertizoarelor de frecvență, întrerupătoarelor de putere. Și avem dispozitivele sensibile, care sunt componente electronice ale sistemului de automatizare, pe care acționează aceste perturbații. O sursă de perturbare poate acționa asupra unui dispozitiv sensibil în moduri diferite. Și aici, în figură, sunt prezentate cele mai importante tipuri de cuplare a perturbațiilor la elementele sensibile. Aceste perturbații pot fi clasificate după cum urmează. Perturbații conduse în linie, care sunt cauzate de conexiunile conductoare între dispozitive. Perturbațiile din apropiere sunt produse de câmpuri magnetice sau electrice, care cauzează cuplajul inductiv sau capacitiv. Și perturbațiile sub formă de undă electromagnetică, care se propagă pe distanțe lungi și care afectează și alte dispozitive. Aceste tipuri de decuplare apare prin unde electromagnetice. Un exemplu în acest sens este efectul telefoanelor mobile sau al dispozitivelor fără fir asupra componentelor de automatizare sau emisia de unde radio de către dispozitive sau cabluri. Acum, deoarece cuplajul la distanță spațială cauzează probleme în automatizările industriale relativ rar, în această prezentare nu o să atingem acest punct. Cuplajul în linie. Dacă o secțiune de cablu este conectată la două circuite diferite, cuplarea conductivă are loc între aceste două circuite. Fluxul de curent într-un circuit acționează asupra celui de-al doilea circuit. În figura prezentă avem un singur circuit de curent în care polul negativ al sursei de tensiune U1 are o conexiune la sistemul comun de legătură, are o împământare. În plus, sunt afișate impedanța de linie și o impedanță de consum sau de sarcină. Curentul I1 curge de la sursa de tensiune printr-o linie de impedanță către consumator sau sarcină și revine prin intermediul celei de-a doua linie de linii de impedanță la sursa de tensiune. Nu circulă curent prin conductorul de legare la împământare, care trebuie să îndeplinească o funcție de siguranță. În figură puteți vedea cum consumatorul sau sarcina este acum conectată la rețeaua comună de legătură, mai are încă o împământare. Datorită acestei a doua conexiuni, se formează un circuit paralel, să vedem imediat, prin sistemul de legătură echipotențial, acesta de jos, prin impedanțe ale sistemului de legătură echipotențială conectate în serie, aceste ZE-uri.
Dacă circuitele de curent sunt conectate de mai multe ori la sistemul de legare comună, fie că este intenționat sau neintenționat, o parte din curent poate curge prin sistemul de legătură echipotențială. Ca urmare, apare o diferență de potențial în sistemul de legătură echipotențială, în ciuda inductanței sale scăzute. Această diferență de potențial afectează, printre altele, și cablurile ecranate, care au mai multe conexiuni la sistemul de legare echipotențială. Acum, deoarece ecranele cablurilor, fiecare capăt al cablului este conectat la carcasa dispozitivului prin conector și, prin urmare, este conectat cu rețeaua comună de legătură. Curenții din sistemul de legătură echipotențial, în acest fel, pot curge prin ecranul cablului, unei linii de date și, prin urmare, pot perturba transmisia de date în el. Conexiunea conducătoare este, prin urmare, o cauză frecventă a apariției diferențelor de potențial în sistemele de legătură echipotențială. În cazul perturbațiilor din apropiere, acest tip de cuplare afectează în general liniile paralele. Da? Un cablu de alimentare se poate cupla, de exemplu, capacitiv sau inductiv la un cablu de semnal. Da? Să vedem cum se influențează transmisia de date din cablu de semnal prin acest tip de cuplare. Gradul de cuplare crește cu cât cablurile sunt mai lungi și cu cât sunt mai lungi aranjate în paralel. Pentru a fi mai explicit, avem circuitul 1, care este un circuit de curent continuu, cu sursa de tensiune U1, și circuitul 2, da? Cu sursa de tensiune U2, care este circuit de curent alternativ, să zicem 230 de V. Liniile ambelor circuite rulează în paralel, pe o distanță într-o conductă de cablu. Astfel, ca rezultat al rutei paralele, se formează o capacitate de cuplare, o aveți aici C1, C2, între conductori, a cărui amplitudine este dependentă de distanța dintre cabluri și de materialul izolant al conductorilor, dar și de lungimea rutei paralele. Deoarece ambele circuite sunt conectate la sistemul de legare echipotențial și vedeți aici în partea din stânga cu verde. Un curent de perturbare poate curge de la circuitul 2 la circuitul 1 prin capacitatea de cuplare și falsifică tensiunea la impedanța V1, ZV1 trebuia să fie aici. Asta înseamnă că semnalul de date care circula prin circuitul 1 poate fi perturbat, poate fi influențat. Un mijloc cunoscut pentru a contracara perturbațiile capacitive este ecranarea liniei de semnal. Da? Linia de semnal, să zicem că era circuitul 1 de curent continuu și atunci între circuitul de alimentare și circuitul de semnal se pune un ecran. Datorită conexiunii unilaterale a ecranului cablului, avem aici prezentat în culoarea gri, la rețeaua comună de legătură, se vede în stânga, cele două capacități parazite C1 și C2 sunt produse între circuitele de curent 1 și 2 și ecranul cablului. Aceste capacități parazite apar deoarece ecranul cablului are un potențial de 0 V și rezultă din conectarea sa la rețeaua comună de legătură. Prin urmare, perturbațiile de decuplare de la circuitul de curent 2 la circuitul de curent 1 sunt prevenite deoarece curenții de deplasare, și o să vedeți aici, cuplați în circuit, pot reveni direct la sursa de tensiune O2 prin traseul indicat, prin legătura echipotențială. Dacă ecranul
cablului are două sau mai multe conexiuni la rețeaua comună de legătură, dacă deci aici mai avem încă o legătură de împământare, există un efect suplimentar de ecranare împotriva câmpurilor magnetice, numită ecranare activă. Un mijloc cunoscut pentru a contracara perturbațiile capacitive este această ecranare a liniei de semnal. În plus față de ecranare, o altă măsură împotriva cuplării capacitive este creșterea distanței dintre cabluri. Acest lucru reduce capacitatea de cuplare. Ecranarea cablurilor de alimentare previne emisia de câmpuri electrice din cablu, iar ecranarea cablurilor de semnal previne pătrunderea câmpurilor electrice în interiorul cablului. Okay. Hai să vedem acum ce este cu conexiunea inductivă. Această conexiune inductivă rezultă din câmpurile magnetice dintre două circuite, circuitul de curent 1 și circuitul de curent 2. Curentul alternativ I2 generează un câmp magnetic care provoacă un flux magnetic. Acest flux magnetic traversează rețeaua circuitului de curent 1 și induce o tensiune în ea. Tensiunea indusă generează un curent în circuitul de curent 1 care se suprapune peste semnalul dorit și poate afecta funcționarea circuitului de curent. Cuplarea inductivă este un fenomen care apare foarte frecvent în practică, deoarece necesită doar circuite de curent în care curentul se schimbă în timp, cum ar fi curentul alternativ sau curenții tranzitorii în acțiunile de comutare, pornit sau oprit, care se află în vecinătatea altor circuite de curent. Proximitatea fizică este suficientă pentru a produce o inductanță comună semnificativă de cuplare, cum e aici M12. O altă protecție împotriva cuplării inductive este răsucirea unui perechi de fir. Poate ați văzut că, de exemplu, la cablurile de Ethernet, firele din interior sunt răsucite. Acest lucru face ca câmpul magnetic să acționeze asupra perechii de fire în direcții opuse, astfel negând aproape tensiunile induse. Acum, deoarece datorită geometriei răsucirea nu poate fi niciodată ideală, este de așteptat o eficiență foarte a acestui fenomen. O altă protecție împotriva cuplării magnetice este creșterea distanței dintre cablurile de alimentare și cablurile de semnal, precum și utilizarea conductelor de cablu și a separatoarelor corespunzătoare din oțel. Haideți să clarificăm care sunt definițiile pentru câțiva termeni întâlniți în circuitele electrice. În primul rând avem protecție prin împământare, pe protection earth, de aici vine prescurtare. Protejează persoanele împotriva curenților excesivi și poate transporta curent numai în cazul unei defecțiuni. Împământarea funcțională sau function earth este utilizată pentru a construi o instalație electrică stabilă electromagnetică. Împământarea funcțională este semnificativă pentru o funcționare, să zicem, netulburată a dispozitivelor electrice, în special într-un mediu poluant electromagnetic, cum ar fi mediul industrial. Această împământare funcțională este esențială pentru o funcționare în parametrii optimi, să zicem, a unor centrale electrice. În practică, legătura echipotențială de protecție și funcțională pot fi separate rare ori, deoarece componentele sistemului de automatizare creează frecvent legături între legătura echipotențială de protecție și cea funcțională. Mai mult, o variantă de separare a celor două este foarte costisitoare financiar. Prin urmare, se recomandă o rețea comună de legătură, abreviată CBN, Common Broadband Network. Această rețea comună de legătură combină funcțiile de protecție necesară pentru declanșarea întrerupătoarelor în caz de defecțiune
și funcțiile de legătură echipotențială funcțională pentru evitarea interferențelor magnetice. Aveți în dreapta simbolul pentru protecția de împământare și simbolul pentru împământarea funcțională. Haideți să vedem în slide-ul acesta cum funcționează o protecție activă. Da? Practic, cum pot genera un câmp magnetic? Păi, un câmp magnetic este cauzat ori de câte ori un curent curge printr-un conductor. Cum pot elimina acest câmp magnetic? Păi, în general, prin ecranarea magnetică activă, adică printr-un câmp magnetic la fel de puternic, de polaritate inversă. Un alt conductor roșu este influențat de câmpul magnetic verde, al conductorului verde. Un curent începe să curgă în conductorul roșu. Curentul din conductorul roșu provoacă un alt câmp magnetic care se opune celui original. Și se creează un spațiu fără câmp între conductori. Ar trebui să vedeți acest conductor roșu ca fiind ecranul cablului de, să zicem, de date, iar în interiorul spațiului fără câmp sunt firele de date pe care se transmit date. Da? Dacă vedeți să-l vizualizați ca un cablu de Profinet sau de Ethernet, conductorul roșu este izolația cablului, iar în interior sunt firele prin care se transmit datele. Haideți să vedem structurile de rețea de alimentare, care sunt foarte importante din punct de vedere al interferenței electromagnetice și o să vedem în următoarele slide-uri ce se întâmplă cu curenții în funcție de aceste structuri de alimentare. Pentru surse de alimentare de 230-400 de volți, structurile de rețea TNC sau TNS sau combinația ambelor rețele de lucru TNCS sunt adesea utilizate în tehnologia de automatizare. TNC înseamnă Terra Neutral Combine. Sistemul TNC folosește un conductor neutru și de protecție combinat, acest PEN, care este de asemenea împământat în punctul stelar al transformatorului. Acest tip de sistem TNC este cel utilizat de distribuitorul de energie electrică din România. Adică de la punctul de transformare vă vine în casă sau în fabrică fie două fire, fază și PEN, dacă vorbim de rețea monofazată, fie patru fire, trei faze și un PEN, dacă vorbim de trifazat. Cu sistemul TNS, cei trei conductori, L1, L2 și L3, conductorul neutru și conductorul de protecție sunt așezate separat unul de celălalt. Combinarea și împământarea conductorului neutru și PE are loc într-un punct stelar al transformatorului, adică cablul de față va avea 5 fire. Sistemul TNCS nu este reprezentat aici, este o combinație a celor două sisteme. Sistemul TNC sistemele pot fi găsite în instalațiile industriale, în special în instalațiile existente, acest TNC. Într-un sistem TT, vedem că punctul neutru al transformatorului este împământat. Nu există nicio legătură a conductorului de protecție între punctul neutru al transformatorului și al dispozitivelor conectate. Da? Aceste dispozitive locale sunt împământate local. IT nu este de la rețea de IT, este venită de la Isolate Terra, deci în care nu are o legătură la împământare. Da? Și vedem aici că dispozitivele în general sunt conectate fiecare la împământare. Bun. În slide-ul alăturat este prezentat un dulap de alimentare care îl avem conectat cu un distribuitor principal de joasă tensiune. E low voltage
main distributor. De aici vine LVMD. Așa, și un sistem TNC. Da? Spuneam că neutru de lucru este conectat cu cablul de protecție. În plus față de cele trei linii de conductoare, spuneam L1, L2 și L3, în distribuitorul principal de joasă tensiune, avem conductorul acesta P. Acesta este un conductor tipic într-un sistem de TNC și combină conductorul de protecție și conductorul neutru. În scopul de a simplifica ilustrația, nu sunt afișate siguranțe, terminale și contoare. Cu toate acestea trebuie să fie considerate mai târziu în fața de planificarea sistemului. Punctul central de împământare conectează electrodul de fundație, de împământare la conductorul P și îl vedem aici în stânga. Bun. Figura de față ilustrează debitul de curent generat de motorul care a fost conectat la un circuit. Curentul curge de la transformator prin faza, prin linia L1, mai departe către cabinet, către dulapul electric și alimentează motorul. Se întoarce de la motor prin intermediul conductorului neutru la panoul de distribuție în dulap și de acolo prin intermediul conductorului PEN la transformator. Problemele vor apărea în sistemul TNC de îndată ce conductorul PEN se conectează intenționat sau neintenționat la sistemul de legătură echipotențial. O astfel de conexiune suplimentară poate avea loc la arborele motorului sau la punctul de fixare al motorului la un suport metalic, datorită construcției. Da? Hai să vedem de ce apar probleme. Păi, dacă avem o întrerupere aici în cabinet a conductorului P, o să vedem că faza din acest conductor este pusă la carcasă. Și atunci, dacă avem tensiune periculoasă, există pericolul de electrocutare. În slide-ul de față, conectarea motorului la sistemul de legătură echipotențial este prezentată la punctul 1. Da? Vedem că e puțin diferită, nu avem acest împământare a carcasei în figura anterioară. Figura de aici prezintă un alt flux de curent posibil, luând în considerație fluxurile de curent potențial la motor și conexiunile existente la sistemul de legare echipotențial. În acest caz, curentul curge de la motor prin conductorul N înapoi la conductorul PEN al dulapului. Cea mai mare parte a curentului va curge prin conductorul PEN la distribuitorul de joasă tensiune și la transformator. Da? Deci cea mai mare parte curge, cum am fost prezentată și în anterior, prin PEN la distribuitorul de joasă tensiune și de aici la transformator. Cu toate acestea, un curent parțial va curge și prin conductorul PEN către carcasa motorului și se va întoarce de acolo prin sistemul de legare echipotențială la punctul de împământare a distribuitorului de joasă tensiune și la transformator. O diferență de potențial între cele două puncte de împământare apare datorită curentului din sistemul de legare echipotențial și căderii de tensiune cauzată de fluxul de curent. Această diferență de potențial poate fi eliminată de ecranele cablurilor motorului și a liniilor de dat. Deoarece, cum spuneam, ecranele cablurilor sunt conectate prin conectica lor la sistemul de legare echipotențială în mai multe puncte. Cu toate acestea, ecranele cablurilor nu sunt proiectate pentru a transporta curenți de funcționare și pot fi deteriorate, se pot încălzi și din cauza încărcării excesive de curent. Asta înseamnă că un sistem TNC
Că într-un sistem TNC apar curenți operațional în sistemul de legătură echipotențială. Acestea sunt denumiți și curenți vagabonzi, da? Deoarece ecranarea cablurilor sistemelor de comunicație este conectată la legătura echipotențială, la fiecare capăt al cablului, spuneam, prin intermediul cuplelor, se conectează la dispozitiv, iar dispozitivul este conectat la împământare și deci la această legătură echipotențială. Acești curenți vagabonzi pot curge prin ecranul cablurilor, unde pot provoca perturbări de comunicații sau chiar deteriorarea ecranelor. Curenții vagabonzi pot fi evitați prin utilizarea sistemului TNS. Și aici aveți o reprezentare a Terra Neutral Separated. Da? De aici vine TNS. Spuneam că curenții vagabonzi pot fi evitați prin utilizarea unui sistem TNS, așa cum îl vedem aici în figură. Deoarece conductorul neutru și conductorul de protecție sunt separate și conectate numai într-un singur punct, în zona aici, la transformator, curentul operațional circulă numai prin L1 și L. Da? Vedem aici, de la distribuitorul de joasă tensiune, merge la cabinetul electric, alimentează motorul prin firul neutru, se duce în neutru, iar de la cabinet se duce la distribuitorul de joasă tensiune și aici avem partea de împământare. Bun. Deoarece conductorul neutru și conductorul de protecție sunt separați, spuneam, și sunt conectați numai într-un singur punct. Acești curenți vagabonzi nu apar. Deci, încă o dată, ce sunt acești curenți vagabonzi? Sunt curenții care circulă prin conexiunea de legare echipotențială, prin acel cablu de DPE. Asigurați-vă că firele N și PE sunt conectate doar într-un singur punct. Dacă există mai multe conexiuni în sistemul TNS, sistemul acesta TNS se degradează într-un sistem TNC cu dezavantajele prezentate anterior. Se recomandă întotdeauna ca sursa de alimentare de 230-400 de volți să fie configurată ca un sistem TNS. Aceste recomandări le găsiți atât în literatura de specialitate, cât și în standardele atât naționale cât și internaționale. Haideți să vedem aici, că spuneam la un moment dat că dacă este conectat cablul P și N de mai multe ori, atunci sistemul se degradează cu diferite dezavantaje. Figura reprezintă o defecțiune care este adesea întâlnită cu sistemul în sistemul TNS în practică. Adică pe lângă puntea PEN din distribuitorul de joasă tensiune, în dulap a mai fost instalată în mod eronat o altă punte PEN. Aici. Haideți să vedem ce se întâmplă. Instalarea unei a doua punți PEN în cabinet, spuneam că este interzis. Motivul pentru care acest lucru este interzis, o să-l vedem imediat. În acest moment, cu toate acestea, curentul ajunge la conductorul neutru al dulapului și curge la punctea P instalată incorrect. Da? Suntem în acest punct. Asta e punctea P instalată incorrect. Acum, la punctea asta P, curentul total este împărțit în mai mulți curenți parțiali. Ca rezultat, există un curent parțial înapoi prin intermediul sistemului de legare potențială a conductorului de protecție și a conductorului neutru la transformator. Adică, curentul de aici circulă, cum a fost prezentat anterior, prin conectorul neutru la distribuitorul de joasă tensiune, dar de aici se mai duce prin punctea asta instalată incorrect în PEN și odată se întoarce la motor, la carcasă și de aici la împământarea motorului, dar se duce prin PEN mai departe la împământarea dulapului și tot prin PEN se duce mai departe la distribuitorul de joasă tensiune. Spuneam acum că debitul de curent în sistemul de legătură echipotențială determină o diferență de potențial între cele două puncte de
împământare. Această diferență de potențial creează dificultăți deoarece poate provoca, printre altele, fluxuri de curent în ecranele cablurilor. Conform standardelor internaționale, e un DIN din 50.310 și un IEC 60.364, sistemele TNC nu sunt adecvate pentru instalații în domeniul echipamentelor de IT din cauza nerespectării cerințelor de compatibilitate electromagnetică. Acest lucru se datorează în principal conductorului acesta PEN. Curenții din sistemul de legare echipotențială curg, de asemenea, și prin ecranele de cabluri ale motorului și liniilor de date, care trebuie împământate la fiecare capăt pentru a asigura efectul lor de protecție activă. Vă mai amintiți acel câmp indus. Curenții care curg în ecranele cablurilor provoacă perturbări în instalații, deoarece afectează comunicația dintre dispozitivele conectate. Aceste tulburări pot duce chiar și la perioade de nefuncționare a fabricilor. Din acest motiv, proiectanților și constructorilor de clădiri sau fabrici cu echipamente de IT li se solicită respectarea acelor standarde și li se cere să utilizeze numai sisteme TNS. Bun. În slide-ul următor am materializat un exemplu frecvent întâlnit în situația reală. Hai să vedem ce se întâmplă. Avem aici un dulap electric în care avem un automat programabil și un ET200, un element distribuit. Da? Aceste două sunt conectate cu o insulă de ventile Festo prin intermediul unui cablu Profibus. Da? De la dulapul electric, de la un convertizor de frecvență, mai avem o alimentare către un motor trifazat, care și acesta are carcasă izolată și legată la împământare. Pe traseul ăsta de alimentare a motorului, în paralel cu cablul de date, la un moment dat, este mai aproape de acest traseu de alimentare. Și hai să vedem ce se întâmplă. Săgeata mea arată că încep de la convertizorul de frecvență să alimentez motorul, să antrenez motorul. Ce se întâmplă când am început să realizez această alimentare și circulă curent prin cablu? Se creează un câmp magnetic. Câmp magnetic care induce în ecranul cablului de alimentare motor un curent de sens opus. Și-l avem aici, acest curent în ecranul cablului de alimentare de la convertizorul de frecvență la motor. Acest curent creează și el un câmp magnetic, da? Care vedem aici că interacționează cu acel cablu de Profibus. Astfel încât inducem cablul de Profibus în ecranul cablului de Profibus un curent de sens invers care se deplasează conform îl avem acum reprezentat cu săgeata verde. Acest curent se duce la insula de ventile Festo și de aici el se întoarce prin legătura echipotențială, prin partea de împământare, o să vedem înapoi la dulapul electric, adică la acel ET200. De aici, prin carcasa conectorului, se întoarce în linia de Profibus, pe toată linia de Profibus, chiar dacă suprapunerea a fost pe o distanță mică, observăm că acest curent apare în toată izolația cablului de Profibus de la ET200 la insula de ventile Festo. Ce se întâmplă cu acest curent? Păi încrează și el un câmp, curentul ecranului de cablului de date, încrează și el un câmp magnetic, dar care câmp magnetic va interacționa cu transmisia de date, cu filele de date din cablul de Profibus, astfel încât va produce o perturbare, o funcționare necorespunzătoare a insulei de ventile de la Festo. Și atunci mă pot întreba de unde vine această perturbare. Cumva de la insulă, e un defect al insulei, e de la sistemul distribuit, e de la PLC sau de la rețeaua propriu-zisă. Da? Cum rezolv problema? Păi, vedeți, am o împământare aici
a echipamentului și a cablului de profibaz. Iar pentru a reduce curenții, valoarea acestor curenți, și o să vedem mai târziu care este această valoare, mai fac și în zona aceasta încă o împământare a cablului, a izolației cablului, astfel încât voi reduce ochiurile și voi reduce valoarea curenților. Bun. Acum, conform standardului, avem patru tipuri de rețele în ceea ce privește legătura echipotențială. Acest lucru este foarte important, deoarece în practică, că vorbim de celule de robot instalate în liniile de producție, că vorbim de zonele de sudură, foarte puțină lume respectă această legătură echipotențială sau realizarea unei astfel de legături echipotențiale și ele sunt standardizate, aceste tipuri de legături. Vedeți aici standard. Da? Spuneam că există patru tipuri. Avem tipul A, care este tip de stea și este cel mai întâlnit. Avem tipul B, inel. Tipul C, care este de tip plasă locală sau ochiuri locale. Și tipul D, de tip plasă sau ochiuri. Da? Cele mai prezente, din nefericire, sunt sistemul A și poate, hai, mai puțin așa întâlnite sunt rețele de tip B. Standardul recomandă utilizarea sistemelor de tip D. Da? Și în slide-ul următor o să vedem o explicație pentru ce motiv se recomandă acest tip D. Avem în partea din stânga aici, figura 8, o legare, o dispunere în stea a echipamentelor. Aici e o bandă transportoare cu niște sisteme robotizate, cu niște PLC-uri aici, legate, după cum se vede, cu un cablu de profibaz la dulapul electric, unde avem un master de profibaz, iar cu galben avem verde și galben avem legătura echipotențială, da? Dacă vreți împământarea. Și aici este în principal cam așa se face. Așa e împământenită de toată lumea, se leagă sub formă stelară aceste legături de împământare. Dar haideți să vedem ce se întâmplă în această legătură și de ce trebuie avut grijă. Se poate observa acum, de asemenea, că ecranarea cablurilor de comunicație, vorbim de cele de profibaz, da? Care sunt conectate la legătura echipotențială, la fiecare capăt al cablului. Amintim că acest cablu de date prin mufa cablului, mufa în cazul de față profibaz, ecranul cablului este conectat la dispozitiv, la carcasă, prin mufă și carcasa este conectată la legătura echipotențială. Da? Deci, prin acest ecran se conectează dispozitivele între ele, da? Formând astfel ochiuri în combinație cu conductorul de protecție, acest ochi. Da? Aveți săgețile roșii care îmi arată ochiurile formate între cablurile de date și legătura de protecție. În aceste ochiuri, cablurile de alimentare paralele, unele cu altele, pot induce tensiuni. Acestea, la rândul lor, pot duce la curenți nedoriți în ecranul cablului. Conductorii de legătură echipotențială care rulează paralel cu liniile de baz, și aici ar trebui să vedeți practic acea izolație a cablului de date, au eficiență limitată, deoarece interferența de înaltă frecvență, în special, tinde să curgă până ecranul cablului. Da? Curentul începe să curgă pe unde are rezistența cea mai mică și prin acea zonă se duce. Acum, pentru a evita acest curent de valoare mare care să curgă prin ecranul cablurilor de date și să influențeze transmisia de date, se recomandă, spuneam, rețeaua de tip D, care este un remediu pentru această problemă. Da? Mesh BN se numește. Acum, prin conectarea sistemului de legătură echipotențială și prin integrarea pieselor sistemului conductiv în sistemul de legare echipotențială,
Suprafețele acestor bucle de inducție potențială sunt reduse și de aici curenții locali de perturbare induși sunt reduși datorită zonelor mici. Ideea este, utilizând structura metalică de fixare a echipamentelor, conductele și așa mai departe, gardurile de protecție, este să creezi niște ochiuri din ce în ce mai mici între conductorii de protecție și ecranul cablurilor, pentru că această valoare a curenților să fie cât mai mică. O să vedem că, în general, această valoare a curenților trebuie să fie sub 30 de miliamperi. Aveți aici câteva recomandări pentru protecția rețelelor Profibus și Profinet cu perturbație mică. Aceste recomandări le găsiți în Functional Bonding of Shielding of Profibus Profinet de pe site-ul PI și sunt niște reglementări care să vă ajute să evitați această compatibilitate electromagnetică. Nu are rost să vi le citesc, dar o parte din el, că vorbeam de sistemul TNS, de alimentarea sursei, de legătura ipotențială, deja le-am discutat și în mare parte le găsiți în prezentare explicată. Aceste recomandări, v-am spus încă o dată, nu se limitează la rețeaua Profibus și Profinet. Spuneam că majoritatea specialiștilor în rețele de comunicare industrială spun că rețeaua Profinet și Profibus sunt cele mai bune. De ce spun lucrul ăsta? Deoarece PI-ul, organizația care reglementează standardele, dă standarde pentru orice, pentru cablu, pentru monitorizare, pentru compatibilitate electromagnetică și așa mai departe. De exemplu, nu găsiți un standard de genul ăsta pentru care sunt valorile de date în cazul Ethernetului IP. Nu sunt reglementate aceste valori de date. În cazul Profinetului, aceste valori de date sunt reglementate și poți să-ți faci o idee când rețeaua este bună sau mai puțin bună. Am văzut puțin mai devreme un exemplu animat cu ce se întâmplă în cablu de alimentare atunci când alimentăm un motor trifazat de la un convertizor de frecvență. Da? Mergem un pic mai în profunzime și analizăm cablurile de alimentare motor. Da? Figura de aici prezintă trei aranjamente pentru cablul motorului și în stânga este un cablu motor convențional, ecranat. Există o cuplare inductivă și capacitivă între conductorul L1, L2 și L3 și conductorul de protecție. Aveți aici cuplarea capacitivă, aici aveți cuplarea conductivă. Ca rezultat, cei trei conductori induc o tensiune în PE, provocând astfel curentul să curgă în acest conductor PE și în rețeaua comună de legătură, deoarece PE este conectat la rețeaua comună de legătură, atât la convertizorul de frecvență, cât și la motor. Acest lucru, la rândul său, duce la apariția unor curenți vagabonzi în rețeaua comună de legătură, care pot curge și prin ecranarea cablurilor de comunicații. Ecranarea la ambele capete ale cablului motorului împiedică câmpurile electrice și magnetice ale cablului motorului să afecteze alte cabluri paralele cu cablul motorului. Cu toate acestea, acest lucru nu împiedică cuplarea în cablul PE din interiorul motorului. Deoarece conductorul L1, L2 și L3 indic curenți de intensitate diferită, în conductorul de protecție, din cauza inductanțelor lor de cuplare diferită, vedeți că sunt poziționate asimetric, spuneam că datorită acestui lucru apar niște tensiuni induse, nu se compensează reciproc. În schimb, ele creează o tensiune comună care apare ca un flux de curent în conductorul de protecție de îndată ce este conectat de mai multe ori la sistemul de legătură ipotențială, atunci când apare o diferență de potențial. Curentul generat în conductorul de protecție provoacă diferențe de potențial în sistemul de legătură ipotențială. Experiența a arătat că fluxul ăsta de curent poate ajunge până la 10% din curenții de fază. Tipul de cablu prezentat în mijlocul împarte PE-ul în trei conductoare.
Prin împărțirea simetrică a P-ului în acest mod, rezultatul net este că nu este indus o tensiune în PE. Condiția preliminară pentru utilizarea acestui tip de linie este o tehnologie un pic mai avansată de conectare a motorului și convertizorului de frecvență. Figura din dreapta arată o altă alternativă pentru prevenirea unei inducții nedorite a curenților în conductorul de protecție. În acest caz, conductorul de protecție este așezat în afara cablului motorului ecranat cu 3F. Da? Bun, haideți să vedem și la ce instrumente folosesc pentru a detecta aceste probleme de compatibilitate electromagnetică. Până că în ultimii ani, multe studii au dezvoluit încărcări din ce în ce mai mari pe sistemele de legătură echipotențială datorită curenților de înaltă frecvență. Cauzele acestor curenți sunt identificate rapid prin numărul tot mai mare de acționări cu viteză variabilă, combinate cu un grad tot mai mare de automatizare a mașinilor și sistemelor. Curenții puternici și de frecvență mare, generați de exemplu de convertizoarele de frecvență, sunt o cauză principală a acestei interferențe electromagnetice. Prin urmare, de ce instrumente am nevoie pentru a identifica posibile probleme de compatibilitate electromagnetică în transmisia de date? Cel mai la îndemână instrument sau instrumente sunt acești clești de măsurare a scurgerilor de curenți și creștii de măsurare a rezistenței de izolații. Ia aveți aici prezentat de la un partener al nostru, Indusol. Aș vrea totuși să acordați o atenție la acești clești de măsurare a scurgerilor de curent, deoarece nu sunt niște clești obișnuiți. Da? Spuneam că acest domeniu al cleștilor de măsurare trebuie să fie de 10 mA, iar gama de frecvență ar trebui să ajungă până la 1 kHz. Indicat ar fi să mergem undeva până la 20 de kHz. Curenții obișnuiți sau cleștii de măsurare curent obișnuiți, în general nu măsoară curenți de ordinul miliamperilor. Da? Având acești doi clești, haideți să vedem practic ce măsurăm și care sunt valorile maxime. Da? Practic aceste valori sunt recomandate, iar fac referire la acel kit de la organizația PI și dacă intrați acolo în pi.com, vă duceți la documentație și puteți descărca acest ghid, se numește Functional Bonding and Shielding of Profibus and Profinet. Din punct de vedere al multor specialiști, spuneam că această comunicație Profibus și mai nou Profinet sunt superioare datorită faptului că sunt standardizate fiecare lucru. Deci, revenind la ce trebuie măsurat, avem rezistența și impedanța și valorile curentului. Da? Bun, hai să vedem acum valorile curentului pe ce cablu. În primul rând avem valorile curentului sau impedanței pe conductorul de protecție, pe conductorul de legătură echipotențială, pe conductorul de legătură echipotențială și funcțională, curentul prin izolația cablului motor și prin izolația cablului de semnal. Deci când vreau să fac o măsurare și o să văd o compatibilitate electromagnetică, trebuie să măsor curentul și rezistanța pe toate acele 5 zone. Cleștele pentru măsurarea curentului de scurgere. Este special conceput pentru măsurarea curenților de scurgere și de protecție în banda de frecvență de 50-60 de Hz până la 1 kHz. Intervalul de măsurare reglabil este în plaja de 30 de microamperi până la 100 de amperi. Domeniul de măsurare inferior fiind de interes pentru măsurarea curentului de protecție a cablului de date. Spuneam mai devreme că trebuie măsurat. Mai mult, cleștele pentru măsurarea curentului de scurgere este instrumentul de măsură ideal pentru a detecta defecțiunile de izolație, de izolare și întreruperile neintenționate ale întrerupătoarelor de siguranță cauzate de scurgeri de curent.
câteva caracteristici, trebuie să avem măsurarea scurgerilor și a curenților de ecranare, trebuie să avem un domeniu reglabil, localizarea defectelor de izolare care determină oprirea nedorită a întrerupătoarelor sau disjunctoarelor datorită scurgerilor de curent în circuitul de împământare. Are toate caracteristicile unui clește de măsurare a curentului clasic, măsurări continue prin funcția de menținere, de exemplu a curentului de vârf. Și aveți aici afișate și valorile recomandate. Nu are rost să le citesc eu aceste valori, dar după cum vedeți, valoarea curentului nu trebuie să depășească partea de miliamperi. Deci nu vorbesc de curenți de amperi, 1-2 amperi. Cleștele de măsurare a rezistenței ochilor este un instrument de măsurare esențial pentru oricine pentru care afirmațiile intuitive privind calitatea ecranului instalat și a măsurilor și măsurile de împământare nu sunt suficiente. Deci să văd dacă acea măsură de realizare a legăturii echipotențiale este una stelară, inelară sau așa mai departe. Cleștele de măsurare poate fi utilizat pentru, odată, măsurarea rezistenței buclei de ecranare a cablurilor de magistrală sau a cablurilor de sistem de măsurare. Rezistențe bune ale buclei de ecran nu trebuie să depășească o valoare de 0,1 ohm pe 10 metri de lungimea cablului. O rezistență scăzută adecvată a buclei de protecție este o cerință de bază pentru un efect bun de protecție. Măsurarea cablurilor PE așezate conform standardelor pentru a obține o legătură echipotențială bună. Rezistențe bune ale buclei PE trebuie să fie cuprinse între aproximativ 0,3 ohm. O rezistență adecvată a buclei BN este o cerință de bază pentru asigurarea unui potențial de referință bun al semnalului. Măsurarea calității ecranului de pe cablul motor al motoarelor cu frecvență controlată și a rezistențelor pe traseul curentului invers. Cleștele acesta este format din două bobine. Prima bobină induce o tensiune la un nivel definit cu o frecvență definită, 50, 60, 128 de Hz, 2083 de Hz. Iar a doua bobină măsoară curentul indus de bobina 1 în intervalul de frecvență ajustat. Raportul celor două valori poate fi apoi utilizat pentru a găsi și afișa rezistența curentului alternativ. Haideți să trecem mai departe, o să vedem un alt instrument. Cu cleștii prezentați anterior, va fi foarte, îmi ia foarte mult timp să găsesc la un moment dat calea curentului, cum se duce curentul prin legătura echipotențială, prin partea de împământare. Și atunci, dacă am un eveniment, o defecțiune sporadică, apelez la următorul instrument de măsurare, pe care eu personal îl recomand din punct de vedere al trecerii către o mentenanță predictivă. Acest tip de măsurare a compatibilității electromagnetice, din punctul meu de vedere, odată la 3 luni ar trebui să-l faceți, să faceți aceste măsurări în partea de activitate de întreținere pentru mașini. Dacă nu la 3 luni, măcar o dată la 6 luni ar trebui să măsurați compatibilitatea electromagnetică a sistemelor dumneavoastră. Da, spuneam că este un instrument special de măsurare și analiză pentru înregistrarea temporară sau permanentă a interfețelor electromagnetice. Să vedeți că nu este suficient să măsor curenții sau rezistențele pe anumite zone sau pe anumite cabluri. Ar trebui de cele mai multe ori să și compar aceste valori măsurate, astfel încât să dau seama cum circulă curentul și ce se întâmplă. Acest sistem permite conectarea a până la 4 clești de curent, ale căror valori măsurate sunt înregistrate, evaluate și comparate separat. Acum, în funcție de tipul de linie, pot fi configurați diferiți parametri de calitate. Instrumentul ăsta de diagnosticare de tip inspector permite un test automat fără contact și neîntrerupt
și detectează temporar perturbațiile electromagnetice. Ce măsor practic cu un astfel de sistem? Măsor interferențele electromagnetice de-a lungul cablurilor magistrale. Măsor interferențele prin sursa de alimentare. Măsor interferențele prin tensiunea joasă de 230-400 de volți curent alternativ în sistemele de distribuție. Interferențele în sistemul de legare echipotențială și prin liniile emițătorului. Da? Inspectorul acesta permite evaluarea simultană a până la 4 clash, spunem. Pentru fiecare canal, acesta afișează valori efective ca amplitudine și componenta de frecvență. Amplitudile și spectrele sunt vizualizate în timp într-o diagramă și vedeți în partea din stânga cam cum arată, astfel încât am posibilitatea să compar și să stabilez din vreme anumite anomalii. Spuneam că în instalații industriale moderne, sursele de alimentare cu comutare, soluțiile de acționare și echipamentele similare influențează calitatea rețelei. Datorită acestor interdependențe electrice, dispozitivele de măsurare care captează numai curenți într-un moment specific oferă deseori rezultate inexacte. Prin urmare, măsurarea precisă a curentului nu este atât de banală pe cât ar părea la prima vedere. Pentru măsurarea curentului alternativ se folosește în mod normal rădăcina pătratului mediu al valorii alternative, care este o valoare efectivă. Cu toate acestea, această măsurare este precisă numai în cazul unui curent sinusoidal pur, iar mulți dintre consumatorii de astăzi deviază de la forma ideală de sinus. Impulsurile de interferență cauzată de operațiile de comutare la contactor nu pot fi detectate prin măsurători convenționale de curent. Sunt prea scurte și, de asemenea, deviază semnificativ de la forma sinusoidală. Așa, ca și o recomandare, prin monitorizarea inteligentă pe termen lung cu soluțiile prezentate, veți putea evita problemele cauzate de compatibilitate electromagnetică în sistemele dumneavoastră. Soluția noastră de sistem este capabilă să detecteze și să localizeze interferențele conduse. Da? Un protocol detaliat vă permite să înțelegeți cu ușurință rezultatele și indică măsuri speciale pentru a reduce interferența. Ultimul instrument de astăzi și cred că da, și este și ultimul slide. Avem un instrument pentru detectarea curenților paraziți pe linie în instalațiile industriale. Instrument care detectează valorile de unul singur, evaluează și înregistrează datele, este practic un clește inteligent. Inteligența asta integrată permite primele sondaje și, prin urmare, primele estimări ale susceptibilității la compatibilitate electromagnetică a liniilor de producție, fără a folosi niște instrumente speciale, cum a fost cel prezentat anterior de tip inspector. Mai mult, cleștele de măsurare inteligentă a curentului este util într-un mediu cu interferențe puternice. Practic, ce caracteristic îl fac atât de inteligent? Măsurarea curenților de scurgere, curenților din ecrane și interferență pot face cu acest clește. Datele sunt înregistrate pe memoria internă pentru o perioadă de 14 zile. Este un clește de curent compact, portabil, cu baterie, cu o funcționare ușoară și intuitivă. Captarea, evaluarea și înregistrarea independentă a datelor, care să mă ajută să le evaluez. Funcția de afișare și meniu ușor pentru o evaluare destul de bună a curentului din linie, evaluarea datelor prin soft dedicat pe un computer standard și practic un ecran OLED astfel încât să aveți o vizibilitate foarte, foarte mare în lumină. Înregistrează până la 300 de măsurători. Cam asta a fost
cursul de compatibilitate electromagnetică. Înainte de întrebări, chiar vă rog să asistați pe data de 19 noiembrie la battle-ul electric versus pneumatic. Va fi un battle foarte, foarte interesant. Referitor la tematica de astăzi, dacă aveți întrebări, vă ascult. Eu vă dau drumul la microfon. Puteți să puneți întrebări. Chiar vă rog, nu ezitați. Vă aștept. Vă rog, nu... Nu, chiar nu am întrebări. Mulțumim pentru prezentare, foarte frumoasă. Ea ar trebui să fie și utilă. Este foarte important să fie și utilă, Alin. Deci, de-aia am vrea. Da, m-a uimit faza cu împământarea tip mesh. Da, este, sunt puțini cei care o folosesc. Am văzut la case foarte mari, la o firmă foarte mare de roboți, unde toată instalarea făcută de ei n-a avut nicio treabă cu standarde. Și faptul ăsta că nimeni nu citește standardele, am mai întâlnit-o și la un producător mare de PLC-uri, care el sau e parte din organizație și stipulează aceste standarde, aceste valori de măsurat și nimeni nu le ia în considerare. Da, foarte interesantă treaba asta. Ar trebui măsurat, v-am zis, în partea de întreținere, cel puțin, hai să zicem, o dată la jumătate de an, să vedeți cam cum stați. Dacă aveți fenomene de astea aleatorii în producție, comunicația dispare, apare, nu apare, nu se știe ce se întâmplă, poate este bine să-l măsurați, dar încă o dată cu clești adecvați, de ordinul miliamperilor curent. Da, clar, clar. Că poate să fie deci curenți foarte mici care să facă probleme. Asta este unul, detectarea curenților, și a doua problemă este de a detecta unde se duc curenții ăștia, că ei urmăresc calea de impedanță cea mai scăzută. Cea mai scurtă, da. Și când vezi o linie în față, este foarte greu să vezi care este calea de impedanță cea mai scurtă. Corect. Da. Dar e bine să știți că noi vă putem ajuta și cu astfel de soluții și e important să, când aveți probleme, să știți unde să apelați. Ok. Bun. Dacă nu mai sunt alte întrebări, eu oricum o să mai stau puțin, poate vă răzgândiți și formulați întrebări, dar asta a fost pentru ziua de astăzi. Vă mulțumesc foarte mult pentru participare și să aveți o zi cât mai frumoasă. Așteptăm următorul. Sigur, pe 19, battle-ul electric versus pneumatic va fi ceva foarte, foarte frumos. Chiar. Așa chiar mă aștept la o invitație. Da. Spuneți. Bună ziua, aș avea eu o întrebare, mă rog, mai din afară, așa. Spuneți, domnule. Da, nu. Deci, ce înțelegeți prin faptul că influențează cablul de date? Adică, până la urmă, ce este? Este prea învelișul, protecția este prea slabă? Sau ați spus că este atunci când cablul de date trece prea aproape, dar nu pot să evit asta, să nu treacă prea aproape? Puteți să le evitați, dar cum spuneam, în, hai să zicem, pe românește, termenul este în legarea echipotențială, în rețeaua de legătură echipotențială, în împământarea rețelei. Curenții ăștia apar în această legătură, iar prin intermediul acestei legături se duc înapoi în carcasă, da? Că are un circuit din acesta, se întorc în sistem și din carcasă, prin intermediul mufei cablului, ajunge în izolația cablului. E, prin izolația cablului, curentul ăsta pleacă prin acea izolație, prin acea, acele multe sârmulețe ale unui cablu, să zicem, de Ethernet. Da? E, creează un câmp magnetic și influențează datele, telegramele care circulă pe cablul de, să zicem, de Ethernet. Da, da, ăsta nu este... Ăsta nu este protejat. De exemplu, eu am văzut că aceste cabluri mici, pentru că te întreabă, este cablu de date sau cablu de transmisie, să-l folosești la calculator, și sunt shielded, sunt ecranate. Cablurile Dar de date. Chiar dacă sunt,
Așa este, dar chiar dacă sunt ecranate, acel curent curge prin el. Că ne place sau că nu ne place, curge. Mai există și problema de îmbătrânire a izolației și a sistemului, care determină acea impedanță sau acea rezistență, că vorbim de curent continuu, de rezistență sau de impedanță, să slăbească, să fie mai mică datorită îmbătrânirii. Și atunci curentul, în loc să curgă pe calea obișnuită, curge pe unde îl taie capul. Și de foarte multe ori se întâmplă să curgă prin această izolație, v-am zis. Teoretic, impedanța acum, minimă. Păi în impedanța minimă, da. Teoretic, eu trebuie să măsor, pun un clește din acesta de curent pe un cablu, hai să zicem, că e mai vizibil, un cablu de tip Ethernet, și măsor să văd care este valoarea curentului. Eu am constatat, de exemplu, acum când am făcut ultima măsurare la un producător de mașini, că valoarea curentului era de ordinul amperilor. Iar recomandările în start nu era 2-3 amperi, dar recomandările sunt să nu depășească 40 de miliamperi. Undeva la 150 de miliamperi este situația critică în care îmi spun că această izolație se încălzește destul, acel ecran se încălzește destul de tare și afectează efectiv prin temperatură, afectează cablul. Nu neapărat să vă așteptați că arde sau că ia foc. Ăsta este efectul cel mai, să zic eu, dramatic și vizibil, dar de regulă s-ar putea să îmbătrânească, să coxeze și atunci să văd că nu mai funcționează cum trebuie. Deci chiar dacă are izolație și trebuie să leg izolația cablului la ambele capete, să știți că tot se întâmplă acest fenomen. Da. Mulțumesc. Că place, că nu place. N-aveți pentru ce. Mulțumesc. N-aveți pentru ce. Dacă mai sunt întrebări, vă rog. Dacă nu, să știți că în 24 de ore o să primiți înregistrarea. Pentru alte webinarii puteți să ne urmăriți și pe pagina de Facebook sau de LinkedIn al lui Festo România și sunt anunțate de fiecare dată aceste traininguri. Dacă, să zicem, nu ați primit această informare de la noi direct prin e-mail, puteți să consultați de fiecare dată. Dacă considerați utile pentru studenții din anul 4, puteți trimite, mă rog, cunoscând ce profil avem, adică pe asta mă bazez, să-mi trimiteți separat pentru studenți ce ar putea să-i intereseze. Legat de control, da. Da, cu cea mai mare plăcere putem ține legătura și vă trimit lucrurile astea, fiindcă partea asta foarte puțin se face, nu numai partea asta, și alte lucruri se fac foarte puțin și noi efectiv acum la Festo începem să apară aceste probleme din teren direcționate ca o problemă a echipamentului în sine, dar de fapt este o problemă a instalațiilor, a modului de instalare. Ați văzut acea rețea de legătură comună unde majoritatea o fac stelară, deci nici nu se gândesc să integreze. Sunt foarte puțini și firme foarte, foarte mari nu acordă această importanță standardelor. Da. Mulțumesc. N-aveți pentru ce și eu vă mulțumesc. O zi bună vă doresc atunci.